amândoi să ies. Nu știu. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod. Ce vrei, mă? Salutare tuturor și pam pam pam! Astăzi bine v-am regăsit la un nou episod cu verișoara mea Larisa. Zi salut! Bună, sunt Victoria. Da, ei îi place Victoria și da. Și lui îi place Sky și de asta face așa. Ăsta este tatăl strict. Deci noi suntem acum Victoria și astăzi ne vom juca un fel ca tatăl strict și Victoria și Sky. Da. De exemplu, eu sunt Sky. Uite-l pe tatăl strict. Ăsta e tatăl strict. Pe tatăl strict, adică Luca. Și ea este Victoria și eu sunt Sky. Așa da, că, cu tatuaje. da, hai să ne facem Propria, o casă. propria familie întâi, băi. Da, hai să punem pauză și ne ducem după aia să revenim când facem casă. Bă, ce, ai carne de bunică? Copile, ai intrat în pământ pe mână. De ce? Așa. De ce în casă? De ce? Fugi, Victoria! Adică că noi suntem în casă. Bă, ce? Bă, Victoria, hai să... Hai aici. Du-te, mă, de aici! De M-am supărat pe tine. ce te mai? Victoria, vino cu. Bă, vino cu, mă, nu te duci la baie. Trebuie să facem un plan. Se scot Să îl destrictăm pe tatăl strict. Întâi, hai să facem o poțiune fix în baie, în toaletă. Bine. Am gândit să facem în cadă. Numai că facem în Chiuvetă. WC-ul. Facem chiuvetă. Nu, în WC-ul, haide. Bă, ce? Da. Așa. Bălele. Victoria, tu te caci. Bă, vine. Nu mă cac, că mă prefăceam că mă cac. Hai să facem porțiunea aia odată. Poțiunea. Deci am făcut rost de porțiune. Ai făcut și tu? Eu n-am... Copile! Băleleu! Copile! Ce faci? Eu mi-am luat telefon și bani. Ce faci acolo, bă? Bine. Așteptăm să se culce și ne ducem, da? Dar e perfect. Pune la somn și da. Băi. Mi-am luat o carte. Iaxi. Cred că se culcă. Hai să mergem să-i Stai, dăm mă, că eu nu mai puteam să... Acum m-am putut. cu porțiune. Hai. Pot eu să iau... Și mă culcureacă? Bă, ce? Cum se culcă, mă? Aici este cartea lui tatăl strict. Ia uite-te. Ia. Ce scrie, mă? Că eu nu știu să citesc. Că odată, ia uite-te. Că odată Zi mai tare era... Că odată era... Vreau să uite la televizor, la burcu. Fugim! Fugi! Victoria, fugi! La somn. Așa? Ce vedem? Culcă-te, Stai mă! că nu pot. Culcă-te! Hai să-ți dau o familie, că de asta nu pot. Cum nu poți? Poți! Nu pot. Ca și pe pat. Am gata. Bă, ce? Trebuie să... Stai că coartea. Hai, cred că s-a culcat. Hai să îi dăm cu porțiunea. Nu mai citim cartea aia. Citim. Nu, o citim acum aici. Da, hai, zi tu. Deci, odată când s-a dus la magazin după lapte, s-a simțit rău și zicea când a venit acasă, zicea că pe perete că o să fie strict peste 2 zile și este din cauza... Vine. Este din cauza lui mama și lui fratele nostru. Așa, gata. Hai, citește din... Și este din cauza lui mama și lui fratele nostru. Ca o mâncare pentru Dar numai că tatăl strict nu știe. Bă, da. Trebuie să facem... Bă, ce? Da, în fine. Hai să îl strictăm. Povestea lui
Mama. Bă, da, vine. Culcă-te aici. Așa. Bă, trezirea. Bă, scoate o barga. Scoate o barga de buzunar. Și el? Bă, ce? Scoate barca. Acum, cu porțiuni mai dau. Pac! Bă, Hai, Victoria, să citim cartea. Că nu s-a descifrat. Și este povestea lui Mama Strictă. Haide și la Mama Strictă. Da, cine este mama strictă asta? Eu nu știu unde e mama strictă. Tu știi, Victoria? Mama Strictă știu eu. mama strictă. Bă, ce? Nu mă bate. Mama Nu. strictă. Au! Mama strictă a murit. Murit? Da. N-a murit, știu ce i-ai făcut. Ce? Ai strictat-o și a murit din cauza ta pentru că i-ai dat cu un cuțit și ai omorât-o. Păi da, cu ăsta e. Nu, i-ai dat Bă, dar unde ești, mă? un cuțit. Nu vezi unde sunt eu. Nu tu, mă, Luca. Tatăl strict. Tata strict, așa. El s-a dus jos, nu știu. E jos aici. Bun. Nu mă bate, tată. Nu mă bate Mă tata. bate. Nu e vina mea. Hai, eu mă duc să mănânc, pentru că e dimineața. Bă, pe tine nu te bat. Victoria, hai să fugim repede. Fugim la mama strictă. Poate nu este strictă, dar în fine, hai. Fugim acasă la Mama Strictă. Acasă. Păi da, hai, dar unde este? Văleleu, vine după noi, fugi! Adică aici e casa. Văleleu. Da. Deci Victoria s-a dus, Știi că eu am s-a dus până la magazin și hai să mergem la mama strictă să vedem ce face. Poate nu e strictă. Așa, Eu zic că sunăm la ușă. Eu eram moartă. Sunăm la ușă. Eu eram moartă în pat. Așa, Poate la mama strictă. sunăm. Eu mai înainte am zis ce să facă Bibi. Sorry. Da? Și Sorry. noi facem Bibi Sorin, așa? Și noi facem o scenare despre tatăl strict și Victoria și Mama Strictă și Sky, da. Se schimbă. Da, acum Bă, dar mama strictă nu vrea, mă, să... Bă, ia să intru, mă. Hai să intrăm peste ea. Dă-te. Așa, am intrat peste ea, hai să vedem. Bă, ce? E moartă? Ei, trebuie să-i spun la Victoria. Acum. Bună, am venit de la magazin. Ce s-a întâmplat? Deci mama strictă este moartă în pat. Unde? Ia, arată. Hai, vină în coasă, după mine. Deci eu nu pot să cred așa ceva, Victoria. Dar eu stau numai cu mâna așa. Nu. Așa, hai. Vină încă. Stai, așteaptă-mă. Bă, dar nu pe acolo m-am dus. Încă. Deci, hai să mergem. Stai. Uite, Victoria. Ce de nu seamănă cu mine? Da. Nu știu de ce am omorât-o tatăl strict. Așa că... Bă, ce? Cum a dispărut Victoria? Cred că a luat-o tatăl strict. Hai Mama a murit, deci acum putem să vedem ce camere de supraveghere. Da, a luat-o tatăl strict. Da, hai să mergem după ea. A luat-o și a îngropat un cimitir. Deci acum ne ducem la cimitir să vedem.
frate. Scot o roabă de mașină. Hai să vedem. Deci, uite Victoria. Bă, ce s-a mișcat? Victoria! S-a mișcat. Bă. S-a mișcat. Ce tatăl strict. Ce? Fugim. Eu am făcut un pic să se Fugim, Victoria, hai să mergem acasă la noi. Bă, deci nu știu ce să facem, bă. Ce să facem, Victoria? Poate ai văzut că s-a mișcat. Pentru că tatăl strict a făcut o poțiune să se miște un pic, să ne speriem noi. Da, ai auzit tu? Hai să mergem. Vino, Victoria. Așa. În casa noastră. Aici. Așa. Deci. Și acum, adică era în 2026, uite, era din 2025. Arată acolo pe în 2026. Salutare tuturor și pam! Astăzi facem un foc de tabără. Așa. Numai că nu merge. Băi, trebuie să ne Trebuie să aduc bicheta din casă. Așa. Bună! Faci o tabără? Da. Hai să facem și să stăm noaptea, toată noaptea. Bine. Hai și în slanguri. Ia uite, aici e foarte mult loc să ne jucăm fotbal după aia. Da, aici am pus eu așa. Și după aia ne jucăm. După aia mai Da, am făcut un foc de tabără să stăm și noi. Uite stelele ce frumoase sunt. Da, și ce bine că fără tatăl strict. Da. Ia să vedem ce este. Hai să Tatăl este mort. Gata. Știu despre ce e vorba. Omul negru. Da. Cred că el face toate astea. Da, nu tatăl strict. Bă, ce s-a mișcat? Stai că am uitat că el are o porțiune. Trebuie să iau din buzunar. Dar nu, că nu pot. Se mișcă tot. Bă, ce? A sărit. Bă, ce mișcă să ochii. facem? Bă, chiar s-a mișcat ochii. Da. Atât cu acest episod. Revenim și cu a doua parte și da. La revedere. La revedere, pa!